Ne așezăm într-o poziție confortabilă. Facem un set de respirații adânc abdominale. Inspirăm. Inspir. Aduc spirit în interior. Expir. Out. Eliberează tot ceea ce nu mai este benefic corpului tău și repetă după mine în gând sau tare, cu vocea caldă a inimii tale. Și inspirăm și expirăm. Inspirăm abdominal, numărăm până la 4, expirăm, dăm afară, eliberăm și numărăm până la 6. Expirația să fie mai lungă decât inspirația. Și repetă după mine. Și spune: sunt suficientă. Sunt încrezătoare și fac alegeri bune. Sunt puternică. Am puterea de a depăși orice obstacol. Am încredere în abilitățile mele. Sunt unică. Sunt genială. Am încredere în mine. Sunt frumoasă. Sunt minunată. Mă iubesc și mă accept așa cum sunt, din ce în ce mai mult. Sunt mai puternică decât par. Sunt capabilă să fac orice îmi pun în minte. Știu că pot face minuni. Totul este posibil pentru mine. Am încredere în mine. Am învins frica și devin mai puternică și mai încrezătoare. Sunt demnă de iubire. Merit să fiu iubită. Merit să fiu fericită. Merit să iubesc și să primesc iubire. Sunt capabilă să mă iubesc pe mine. Sunt recunoscătoare pentru corpul meu și mă iubesc și mă accept exact așa cum sunt. Mă iubesc pe mine și iubesc pe ceilalți. Sunt în control deplin al gândurilor mele. Sunt în control deplin al emoțiilor mele. Sunt aliniată cu propriile mele valori. Mi le cunosc și trăiesc conform acestora. Sunt încrezătoare în propria mea piele. Îmi iubesc corpul și tot ceea ce face el pentru mine.
Sunt iubitoare și autentică. Sunt plină de compasiune cu ceilalți și cu mine. Emoțiile și sentimentele mele merită să fie exprimate. Le permit să curgă. Am renunțat la a reprima orice sentiment. Am renunțat la orice gând limitativ. Am renunțat la orice convingere limitativă. A fi eu însumi este suficient, pentru că eu sunt suficientă. Atrag în viața mea oameni iubitori și pozitivi. Singura aprobare de care am nevoie este cea de la mine. Sunt în control deplin al vieții mele și imperfecțiunile mele sunt unicitatea mea. Sunt perfectă pentru că sunt imperfectă. Merit tot binele care vine la mine. Sunt mândră de mine și mă respect. Sunt puternică, curajoasă și încrezătoare. Astăzi mă aleg pe mine. Este ok uneori să spun nu, iar alteori să spun da. Eu sunt mult mai mult decât greșelile mele. Am greșit, nu este nimic. Data viitoare voi face mai bine. Sunt curajoasă. Sunt dispusă să acționez și mă confrunt cu temerile mele. Sunt mândră de mine și de tot ceea ce am realizat. Sunt o creatoare puternică. Creez viața pe care mi-o doresc și mă bucur de ea. Sunt o persoană frumoasă, atât în interior cât și în exterior. Am încredere în intuiția mea și iau întotdeauna decizii înțelepte. Sunt demnă de compasiune și de empatie. Lucrez excelent, chiar și când sunt sub presiune și mă simt și mai motivată. Aleg fericirea. Fericirea mea și viața mea sunt alegerile mele. Îmi trăiesc viața la potențialul ei maxim. Sunt recunoscătoare pentru călătoria mea și pentru lecțiile pe care le învăț zi de zi. Sunt mândră de persoana care sunt și de persoana care devin.
Am toate resursele necesare pentru a trăi o viață minunată. Sunt în pace cu mine însă și cu cine sunt eu. Am deja tot ceea ce am nevoie și sunt recunoscătoare pentru tot ceea ce am. Pe măsură ce depășesc noi provocări, mă simt calmă, puternică și încrezătoare. Sunt aliniată cu energia iubirii. În viața mea au loc miracole. Sunt demnă și merit să am tot ceea ce vreau. Sunt centrată, liniștită și cu picioarele pe pământ. Am curajul să fac schimbări pozitive în viața mea, pentru că sunt autentică, adevărată și grațioasă. Viața mea este plină de sens și de pasiune. Îmi cunosc propria mea valoare și cred din ce în ce mai mult în mine. Am încredere în mine când vorbesc. Am încredere în viață și îi permit să curgă. Știu ce am de făcut. Îmi cunosc menirea acum. Merit dragoste, merit respect și empatie. Sunt o persoană pozitivă, conștientă de potențialul din mine. Am ajuns până aici și pot continua. Îmi pot trăi viața având propriile mele reguli. Îmi place să întâlnesc alți oameni și să-mi fac noi prietenii. Provocările sunt oportunități de creștere și îmbunătățire. În fiecare zi trăiesc cea mai bună versiune a mea, pentru că eu sunt cea mai bună sursă de motivație pentru mine. Am învățat să primesc, ador complimentele, le ofer și le accept cu ușurință. Aleg să renunț la tot ce nu mai îmi servește. Sunt inteligentă și sunt capabilă. Mă încred în intuiția mea și am succes în tot ceea ce fac. Cred în abilitățile mele. Cred în ceea ce știu să fac și exprim cu ușurință ceea ce doresc. Sunt iubită și respectată așa cum sunt. Încrederea în mine crește din ce în ce mai mult în fiecare zi.
Am puterea de a realiza tot ceea ce trebuie să fac astăzi. Clienților mei le place să lucreze cu mine. Inspir constant oamenii din jurul meu. Sunt mândre de mine și de realizările mele. Mă trezesc în fiecare dimineață simțindu-mă încrezătoare. Încrederea în mine este dreptul meu din naștere. Atrag succesul în mod natural pentru că sunt un om corect și așa atrag ușor succesul. În fiecare zi, din toate punctele de vedere, devin din ce în ce mai încrezătoare în mine. Toate gândurile, planurile și ideile mele mă conduc direct la succes. Strălucesc de încredere, certitudine și optimism. Respir și inspir încredere. Sunt încrezătoare în deciziile pe care le iau. Am încredere completă în mine și în intuiția mea. Fiecare decizie pe care o iau mă conduce spre binele meu cel mai înalt și spre împlinirea menirii mele. Trăiesc în fiecare zi simțindu-mă încrezătoare și recunoscătoare. Radiez încredere și pozitivitate. Mă uit la fața mea în oglindă și radiez încredere și pozitivitate. În fiecare zi devin din ce în ce mai bună. În fiecare zi mă simt din ce în ce mai bine. Mă iubesc. Mă iubesc și mă accept așa cum sunt. Sunt minunată. Sunt divină. Sunt perfectă. Mă iubesc așa cum sunt. Și inspirăm și expirăm. Și acum pune o mână pe plexul tău solar și inspira adânc și spune: las toate rănile să plece și le eliberez cu bucurie și ușurință. Și inspirăm și expirăm. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură. Las toate rănile să plece și le eliberez cu bucurie și ușurință. Las toate rănile să plece și le eliberez cu bucurie și ușurință. Și te rog să-ți aduci aminte de imaginea ta din copilărie și spune: te iubesc, îți mulțumesc, îmi pare rău, iartă-mă, te iubesc,
Te iubesc exact așa cum ești. Ești minunată. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Și te duci cu atenția către inima ta, simte bătăile inimii și spune inimii tale: te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Inspirăm, expirăm, inspirăm și expirăm, direcționăm expirația către plex. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă, te rog să nu controlezi nimic și dacă simte corpul să elibereze, să-l lași să se elibereze după cum vrea. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Las toate rănile să plece și le eliberez cu bucurie și ușurință. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Las toate rănile să plece și le eliberez cu bucurie și ușurință. Rana de nedreptate, rana de abandon, rana de respingere, rana de umilință, rana de trădare. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Las toate rănile să plece și le eliberez cu bucurie și ușurință. Conștientizează ce gânduri îți vin în minte. Fii atentă la ceea ce se rulează acolo, conștientizează-le și lasă-le să iasă. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Te iubesc. Mulțumesc. Îmi pare rău. Iartă-mă. Și inspirăm și aducem spirit în interior și expirăm. Aut, eliberează tot ceea ce nu mai este benefic corpurilor tale, fizic, mental, emoțional și spiritual. Și inspirăm și expirăm. Și revenim aici și acum și în prezent, aici și acum și pentru totdeauna și mișcăm degetele de la picioare. Și revenim aici și acum și în prezent, aici și acum și pentru totdeauna, mișcăm degetele de la mâini. Și revenim aici și acum și în prezent, aici și acum și pentru totdeauna și deschidem ochișorii ușor.
Te rog să faci acest exercițiu în fiecare zi. Mulțumesc, să-ți